Salut și bine mă regăsit la un video. În acest video vreau să vă zic ceva foarte important. Mi-am fătat puroaica și nu vreau să vă filmez, vreau să vă filmez doar așa, cu ea și cuibul. Nu mai deschid așa și să trecem la treabă. Dați aici și-a făcut ea. Cuib l-am învelit cu aia, ce-i femeia frumoasă. Am văzut acolo cer, nu trebuie să de capul, i-am pus acolo boabe, de alea, restaurant. Aici boxă goală, cum am zis, boxă goală. Aici am o boxă goală, boxa e foiului, asta este. Cam să deschid puțin această ușă să registesc. Să o deschid puțin ca o las puțin așa deschisă. Dar asta e că poate intră cineva la ei, o pisică și se duce la pui și mănâncă. Mi-am fătat 2 pe albi și 4 sau 3 pe negri. Am văzut că n-a fătat. Aici am cu roiul. Am dat apă mâncare, l-am băgat în butoi. L-am băgat aici în butoi, în butoiul de tablă. Stai și acolo, bă, că l-aș băga să-l cântăresc. Și să-l cântăresc. Văd câte kilograme are. Să văd dacă este bun de tăiat. Aici am bârna, am pus aici bârna ca să pot să-l sacrific. Azi am zis că-l sacrific și am făcut acolo, m-am pregătit, dar de unde că nu mai sacrific, îl las. Păstrez, poate moare pui, mi-am zis, bă, poate moare pui și pare că n-am unde să o mai dau la epuroi și n-am. Sper să trăiască pui. Sper să nu fie mort, dar în ce am văzut de dimineață că mișca puful, acum nu mai mișcă. Mișca puțin puful, dar sper să fie vii. Am făcut pe alb pentru că maică s-a fost albă și tăică-sul. Asta e. N-au murit 4, n-au murit așa. 3 pe alb și 2 pe negri. N-au murit 5 și eu. 5. Asta e. Cam atât, prieteni, cu acest episod. Vă pup, pa!